Salut, sunt Mihai și astăzi vreau să vă arăt cum puteți să vă modați Minecraft-ul. Facem un Minecraft pentru 1.5.2. Deci, în primul rând veți downloada ceea ce vă dau eu în descriere, da? Veți avea un document. Să-l caut și eu. Downloads. Care se va găsi această arhivă, da? O deschideți cu un dezarhivator și instalați acest executabil. Ok. După care, pentru a avea 91 de moduri, intrați în Start, pe această bară și căutați %updata%, da? Roaming, tehnic, modpacks, Hexit, da? Intrați pe Hexit în da? Aici intrați pe Hexit ca să vă meargă. Mods și copiați tot ce vă dau eu aici. Deci ce vă dau eu, copiați aici. Bun. Dacă nu reușiți să găsiți %updata%, intrați în Play, da, așteptați să se încarce. În fine, este Minecraft cu 91 de moduri, deci se va încărca destul de greu, dar vă asigur că funcționează. Sunt foarte multe moduri interesante, mai multe tipuri de armuri, mai mulți mobi, foarte multe săbi, multă mâncare, pești, deci pești nu cum sunt Minecraft, ci pești mobi, da? Pești mobi. Așteptați aici să se încarce. Da. Veți avea un mod pack-ul meu, ca să spun așa, foarte multe moduri utile. Vă veți putea face, nu știu, foarte multe chestii. Veți putea găsi efectiv castele spawnate random, da? Veți avea catapulte și, mă rog, foarte multe chestii. Așa, sperăm să se încarce. Închid ce zic? Data local, this technic, modpacks. Închid ele. Așa. Da, problema este că pentru cei care nu sunt dispuși să aștepte nu este bun, pentru că, vedeți, se încarcă destul de greu, dar eu zic că merită pentru 91 de moduri. Da, 91, ați auzit bine. Așa. Așteptați. Aici trebuie să scrie doar Hexit. Dacă scrie în paranteză not responding, îl închideți și îl mai deschideți odată. La mine nu e cazul. Merge greu. Și are multe moduri, multe chestii. Uitați, să deschis. Trați în mods, să vedem dacă avem, dar nu avem. Opțiuni, pachete de texturi, deschid de dosarul pachetelor de texturi, eu joc în română. După care dați click aici sus pe Hexit, trați în mods și pastați aici tot ce v-am dat eu în fișierul mods. Acest videoclip este un videoclip de test pentru următoarea serie care vreau să o încep, cel mai probabil single player sau eventual cu încă cineva. Nu uitați, comment, like și subscribe. Vă mulțumesc pentru vizionare.